Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd puțin trecutul, prezentul, viitorul situației în care tu te afli și în final vom vedea și o surpriză pentru tine. O să te rog să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc, deoarece este o etalare generală. Hai să vedem ce mesaje ai tu. Să vedem trecut, prezent, viitor și aceasta este surpriza ta. Energia generală este valetul de cupe. Foarte frumos. Văd aici o persoană sensibilă, o persoană foarte dulce, iubitoare. De asemenea, văd tot felul de cuvinte frumoase pe care urmează să le primești, cuvinte de laudă, de apreciere și văd o legătură foarte puternică cu o persoană mai tânără sau cu o persoană mai imatură din punct de vedere emoțional. Dacă te afli într-o relație, văd că ai pășit într-o etapă de iubire total diferită față de ceea ce ai trăit tu până acum. Avem aici Marele Preot care îți transmite o posibilă legătură cu zodia Taur. Marele Preot vorbește de un angajament serios, un contract pe care l-ai semnat sau o înțelegere pe care ai făcut-o cu o persoană foarte dragă ție. Foarte interesant. Hai să vedem mai departe. În trecut avem regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară, dar simt aici foarte puternic să-ți transmit faptul că în trecut poate ai fost într-o perioadă în care te-ai ocupat de lucruri mărunte, poate ai avut un loc de muncă mai, să spun așa, normal, însă pentru alții văd aici o puternică legătură cu mediul rural sau poate cu o persoană care este mai tradiționalistă, mai înrădăcinată în propriile convingeri. Văd aici arcana majoră, steaua, o legătură cu un vărsător. Se pare că dacă ești într-o relație, lucrurile au început aici cu mari speranțe, atât din partea ta cât și din partea celelalte persoane. Pentru alții e posibil să fie o legătură la distanță, deci vă aflați amândoi în orașe diferite, în țări diferite, însă mai văd aici că cineva a avut foarte mari așteptări de la această situație. În alte cazuri, văd că pe zona profesională e ca și cum ai reușit să-ți depășești condiția, ai reușit să mergi într-o altă direcție, poate chiar ai avut un moment în care tu ai făcut lucruri noi în domeniul în care activezi, lucruri noi pe care nu le-a mai făcut nimeni. Următoarea carte, Valetul de monede, avem aici. Valetul de monede care vine clar și îți transmite de faptul că în trecut ai studiat foarte mult ceva anume. Poate chiar e vorba de tot felul de experiențe pe care le-ai avut împreună cu persoana iubită. Simt aici să transmit că pentru unii parcă a fost o relație de studenți, o relație de adolescenți la început. Poate chiar ați studiat împreună viața, ați gustat din ea, ați avut tot felul de experiențe. Hai să vedem în momentul prezent. Da? În momentul prezent, wow! Asul de cupe, foarte frumos. Asul de cupe vorbește despre un nou început. Așa cum am simțit, deci e vorba de o nouă etapă într-o anumită relație, e vorba de un mod nou de a vă manifesta. Văd aici o veste bună, o veste de pace care a apărut sau care urmează să apară. Dacă ești o persoană singură, văd că ai foarte mari șanse să apară cineva.
este o persoană total diferită față de ce ai avut tu până acum. Dacă e vorba de muncă, văd aici iarăși un nou început, o veste bună care apare, un nou loc de muncă. Văd că te liniștești. Următoarea carte, Asul de bâte, avem aici, Asul de bâte care din nou vine cu un nou început. O nouă activitate pe care o faci sau o nouă etapă în relația în care tu ești. Văd că în momentul de față există foarte multă pasiune între voi doi sau relația se bazează mult și pe o atracție fizică dintre voi. Iar asta este absolut fantastic. Pe de altă parte, în general în viața ta văd persoane noi, văd energii noi, un nou mod prin care tu alegi să acționezi, idei bune care îți vin în acest moment și care sunt foarte benefice pentru tine. Chiar ar fi foarte bine să le pui și în practică. Ultima carte pentru momentul prezent este Regele de Spade. Regele de Spade vorbește despre o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar mai văd foarte clar că în acest caz, deci în acest nou început, e nevoie să dai dovadă de multă organizare, de multă disciplină. Ți se cere să te organizezi foarte bine, să-ți faci niște planuri foarte bine puse la punct. Și tot această carte îți transmite faptul că poți avea de rezolvat și ceva legat de zona birocratică, ceva legat de acte, hârtii și documente. Poate ai o legătură aici cu o persoană cu uniformă sau poate să fie o persoană care lucrează cu mintea. Da? Hai să vedem puțin în viitor. În viitor avem prima carte pentru tine, 2 de monede. Păi în viitorul apropiat văd aici că o să urmeze o etapă în care va fi nevoie să menții un echilibru în faptele tale. Poate chiar urmează o perioadă în care e nevoie să te împarți între muncă și familie, între persoana iubită și prieteni. E nevoie aici să găsești un echilibru. În egală măsură, văd că urmează o perioadă în care ai o legătură, să spun așa, cu o persoană puțin mai imatură. Te văd puțin indecis, pe de altă parte, în viitorul apropiat. Următoarea carte. Regina de monede. Wow! O legătură din nou cu o zodie de foc, Taur, Fecioară, Capricorn, dar avem aici totuși și regele de monede. E clar vorba de un suflet pereche, un suflet extrem de apropiat de tine și e clar faptul că dacă tu ai început ceva din punct de vedere profesional, acum ceva timp sau ai tu un vis și studiezi, analizezi, poate încă nu ai pus în practică, vezi că în viitor o să faci acest lucru, poate chiar te vei ocupa de 2 lucruri în același timp. Și Regina de monede îți spune aici despre prosperitate, despre abundență, despre stabilitate din punct de vedere financiar. Asta este absolut fantastic pentru tine. Dacă e vorba de o relație, văd că lucrurile devin mult mai mature între voi, dar e posibil să mai dispară puțin această pasiune, da? Această flacără. Ultima carte pentru tine din viitor este Îndrăgostiții, iubire, foarte frumos. Din nou mi se confirmă această idee de suflet pereche. Aici poți avea o legătură cu zodia Gemeni, însă în egală măsură. Văd aici o atracție puternică. Am spus eu că nu se menține. Nu se menține așa cum este acum, însă ea va trece la următorul nivel. Foarte puternic se simte aici faptul că dacă ai întrebat de zona profesională sau dacă ești într-o situație, da, cum am menționat mai devreme, să știi aici că îți vin și bani, o să te simți și împlinit cu ceea ce faci și mai mult decât atât, simt aici foarte puternic că, nu știu, e ca și cum o să devii cel mai bun sau cea mai bună pe domeniul respectiv. Da? E foarte, foarte interesant aici.
Dacă ești o persoană singură, să știi că apare cineva, e o persoană în preajma ta, o persoană cu uniformă sau o persoană mai rece, mai detașată, poate să fie cineva mai în vârstă, care este prin jurul tău și care ar vrea să te cunoască, e o persoană care ar vrea să stea de vorbă cu tine. Poate aparent e o persoană așa mai rece, mai introvertită, dar să știi că vrea ceva de la tine. Asta clar văd. Și surpriza ta este regina de bâte. Foarte frumos, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Regina de foc vorbește despre o persoană care este foarte bucuroasă, știe bine să-i convingă pe ceilalți, își trăiește viața din plin. Îmi vine să transmit că pentru unii e vorba de un sfat. Da? Sfatul este să te bucuri de ceea ce ai, să faci ceea ce simți, să trăiești momentul, să te bucuri cu tot sufletul de toate elementele care apar în jurul tău, pentru că ți se pregătește ceva și palpabil, deci ceva fizic, material, e și cu dovezi, nu-i doar la nivel de emoție, nu-i doar la nivel de vis. Aici sunt lucruri mult mai mari de atât. Da? O surpriză din partea unei persoane care te susține, din partea unei persoane care ți este alături. Da? Însă, dacă te afli într-o relație dificilă, în care știi că mai există o a treia persoană, să știi că surpriza vine din partea acestei rivale sau, știu eu, surpriza chiar ține de acel impediment, de acel blocaj pe care tu îl consideri în viața ta. Deci de acolo vine surpriza. Vreau să iau neapărat și o carte oracol pentru tine de final. Nu vreau să te las așa. Să vedem ce îți transmite oracolul. Vreau să sară singură cartea. Wow, au sărit 3 mesaje. Le voi lua pe toate în considerare. Asta este. În primul rând, primul mesaj este munte, da? Deci un relief montan și care îți spune așa despre obstacol, problemă, distanță, singurătate, blocaj, răceală, indiferență, barieră, întrerupere. Da? Foarte interesant. Numerele 21, 8, 3, 2, 1. Următorul mesaj. Deci e clar vorba și de un blocaj, așa cum am intuit eu. Următoarea carte este numărul 7 și aici avem un șarpe. Hai să vedem mesajele. Decepție, gelozie, toxicitate, sexualitate, seducție. Da, aici e clar că uneori, dacă te afli într-o relație, simt aici să-ți transmit că uneori mai sunt și astfel de discuții, uneori mai apar și astfel de lupte, mai apar și astfel de gelozii. Da? Și ultima carte pentru tine este chiar elementul apă pentru tine și ți se transmite mesajul jumătate, jumătate. Poate e cazul să vezi cât de mult se implică cealaltă persoană și poate e cazul să te comporți puțin în oglindă, așa simt să-ți transmit, pentru că vei vedea că lucrurile vor funcționa altfel. Mesajele din acest card sunt artistic, emoțional, mistic, fantezie, vis, senzitiv, fluiditate, compasiune, a merge în profunzime, vindecare, intuiție, romantism. Și aici văd o puternică legătură cu zodii de apă, rac, scorpion, pești. Deci acesta este răspunsul la aceste probleme pe care le ai. Da? Fie că e vorba de muncă, da? Și acolo sunt tot felul de lucruri ciudate, fie că e vorba de viața ta privată. Da? Aici, în acest card, este răspunsul pentru tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like.
funcții gratuite pentru toată lumea și de asemenea te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți mulțumesc încă o dată pentru atenție și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.